Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are Universul să-ți transmită din momentul în care tu vezi acest videoclip. Hai să vedem, dragii mei. Aș prefera următoarele 24 de ore din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru tine. Ok, avem aici, uite, o rupere bruscă a unei situații, da? Deodată așa a apărut singurătatea. Poate să fie și un moment de conștientizare. Văd aici o surpriză pe care poate ai avut-o sau pe care urmează să o ai din partea unei persoane căreia îi place foarte mult să fie singură sau singur. E ca și cum cineva a blocat așa deodată o situație, cineva a reacționat într-un mod tare, tare ciudat și ce mai văd aici este o legătură cu zodia Fecioară sau cu zodii fixe. Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Da? Este o închidere karmică, e ca și cum ceva s-a închis, ceva nu mai funcționează, ceva nu mai merge. Eremitul zice și despre un moment în care simți nevoia să stai mai mult singur sau un moment în care intri în contact cu un profesor, un mentor. Este o persoană pe care tu o respecti foarte mult. De asemenea, ce văd aici este că cineva își analizează propriile sale greșeli. Da? Pentru tine, acum în plan personal, avem 6 de bâte. 6 de bâte spune despre faptul că în acest moment parcă ceva s-a clarificat, da? Din punct de vedere personal, relația de cuplu. Poate unii aveți o întâlnire importantă, poate aveți un eveniment important. Ce văd aici este că e ca și cum vrei să arăți lumii o anumită realizare, vrei să arăți prietenilor ceva, o bucurie. Apoi avem 4 de monede. Aici văd o legătură cu o persoană puțin încăpățânată, da? Poate să fie și cineva care e ușor orgolios, da? Cineva care ține mult la victoria sa. Da? Pe de altă parte, văd aici o persoană puțin posesivă. Da? Poți să intri în contact cu astfel de persoană. Poate, știu eu, este cineva care ține foarte mult la banii săi, la principiile sale. Poate este o persoană ușor zgârcită sau posesivă. Mai văd aici. Da? Însă văd eu că ceva se clarifică într-un mod extraordinar de frumos. Da? Hai să vedem. 6 de bâte. Ce zice? Asul de bâte. Ia uite, multă pasiune, multă speranță. Poate ai legătură cu o persoană care este cunoscută, o persoană care se află la nivel înalt. Turnul 2 de cupe. Da, aici cineva care a aflat un adevăr sau poate să fie și o persoană care a acționat într-un mod nou, dar într-un mod nebunesc. Da? Uite, 6 de monede. Deci, știu, bani pe care i-ai primit sau bani pe care îi dai. Pe de altă parte, văd aici că parcă vrei să-ți cumperi ceva pentru sufletul tău. Poate să fie și un moment în care se negociază un anumit lucru. Însă, ce văd aici este cineva care speră să primească un cadou, cineva care speră să primească atenție. Poate e cineva din jurul tău care a avut sau care are parte de o victorie. E ca și cum pentru unii simt că sunt niște evenimente care aparțin altcuiva. Da? Hai să vedem. 4 de monede. Sunt niște evenimente străine. Da, se pare că în viitorul apropiat avem magicianul și cupajul de cupe. Deci aici văd o invitație pe care o primești de la un prieten, de la o persoană dragă ție. E cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru. E cineva aici care își dorește un nou început. Și pentru unii poate să însemne și că vă împrieteniți cu o persoană nouă. Pentru alții poate să însemne și faptul că e cineva care vă face o invitație undeva. Da? E cineva care își folosește acolo toate uneltele doar pentru a păstra relația sau doar pentru a păstra această situație. Persoana aici puțin încăpățânată, văd eu, nu știu. Asul de cupe, 4 de monede. Deci e un nou sentiment, o nouă emoție. E o siguranță aici din punct de vedere emoțional, mai văd pentru unii. Mai vreau o carte. Împărăteasa,
o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. Deci aici, uite, dacă ești femeie în viitorul apropiat, e posibil să te simți foarte curtată, să te simți foarte iubită, poate chiar niște vești bune pe care le primești, însă văd aici că cineva începe să-și dea seama de valoarea pe care o are. Poate tu începi să-ți dai seama de valoarea pe care o ai și atunci stai și filtrezi foarte bine ofertele astea sau oamenii care vin către tine. Pentru că văd aici o legătură cu o persoană care este cumva mai imatură din punct de vedere emoțional. Financiar vorbind, diavolul, o legătură cu un Capricorn. Deci aici ești foarte mult concentrat pe bani, pe partea materială. Mai văd aici și faptul că unii puteți să lucrați prea mult sau puteți să vă concentrați mult prea mult pe partea aceasta profesională. Da? Apoi, 8 de monede. Da, te văd aici că lucrezi la ceva, lucrezi de unul singur sau este un moment în care vrei să repari ceva anume. E ca și cum zici, uite, mă întorc cu spatele la lupta asta, mă întorc cu spatele la situația asta ciudată și îmi văd de treaba mea. Poate este și o oarecare teamă legată de un loc de muncă sau legată de un proiect. Hai să vedem ce e cu cartea asta, cu arcana majoră. 10 de monede. Deci, uite, parcă mergi într-o adunare de oameni. Ai o ședință. Poate vrei neapărat să rezolvi ceva legat de o casă, o sumă de bani. Fie sunt niște prieteni pe care nu i-ai mai văzut de mult timp, fie este o ședință în care se analizează acolo, nu știu, fiecare cu cât a contribuit, fiecare ce a făcut. E ca e un moment în care să faci un bilanț, da? Și vezi ce s-a întâmplat, ce a fost bun, ce n-a fost bun. Te vezi cu niște foști colegi, cu niște oameni. Hai să vedem 8 de monede, ce vrea să zică. 5 de monede. Da, aici e posibil să întâmpinați o oarecare dificultate legată de muncă, pentru că mi-apare 5 de monede, 5 de bâte, deci parcă trebuie să repari ceva. Da? Poate să fie și o oarecare concurență pe care o simți, dar mai văd și un moment în care, nu știu, parcă nu te simți apreciat suficient, poate la muncă, poate undeva anume. Sau o persoană aici văd care încearcă să repare o problemă de sănătate, ceva important. Hai să vedem. Totuși, uite, iar îmi apare 6-le ăsta de bâte. E victoria asta, e bucuria asta. Deci până la urmă aici, uite, tu ești victorios, reușești să repari ceva, reușești să rezolvi ceva important. Hai să vedem surpriza pentru tine. Surpriza e pajul de monede și îndrăgostiții. O legătură cu zodia Gemeni. Dragilor, surpriza aici este cineva care vă studiază, cineva care vrea să te cunoască mai bine. Poate e o persoană mai tânără, pentru alții poate să însemne și un moment în care vrei să, cineva sau tu, nu știu, deci vreți să treceți aici într-o altă etapă, într-o relație, într-o etapă mai sigură, mai stabilă, mai bună. Da? Cineva care studiază un cuplu, da? Sau nu știu, stai, studiezi un cuplu, vrei să analizezi ceva și rămâi surprins de ceea ce afli. Poate este vorba și despre o propunere, da, în legătură cu un nou început. Sau cineva aici care studiază dragostea, cineva care studiază ideea asta de relații, de parteneriate. Hai să vedem. Pajul de monede sau valetul de monede. Ce-i cu el? 9 de spade. Deci aici eu văd o persoană puțin stresată în legătură cu un nou proiect sau o persoană stresată în legătură cu studiile. Poate să fie și cineva care se află la început de drum. Iar pajul de monede. Deci nu știu, surpriza este o persoană puțin stresată, agitată, poate cineva care se află la început de drum din punct de vedere material sau poate să fie vorba despre o persoană care e puțin stresată aici în legătură cu o sumă de bani sau în legătură cu un nou proiect. Mai vreau o carte. Ce cu pajul ăsta de monede aici?
Cavalerul de monede. Deci e cineva care vrea să vină cu o ofertă serioasă către tine. Aici. Poate să fie și o propunere legată de zona profesională. Doar că, repet, este cineva căruia este teamă, nu știe cum să reacționeze. Dar dacă e vorba de dragoste, cavalerul de monede zice despre o persoană serioasă și parcă e cineva care vrea să pară mult mai matur, da, decât este. Hai să vedem îndrăgostiții și cu îndrăgostiții. Regele de monede. Văd două persoane mai tinere și un bărbat mai matur. Regele de monede zice despre o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Dar eu aș zice că surpriza este că cineva aici parcă te studiază sau cineva parcă studiază niște relații tradiționale sau cineva se sfătuiește cu un bărbat aici în legătură cu o relație. Da? Ia să mai vedem, că văd și pe cineva care e puțin supărat. 2 de bâte, 4 de bâte. Da, uite, poate să însemne cineva care își dorește ceva serios cu tine, ceva stabil, doar că e ceva pe un termen lung și foarte lung. Da? Este o persoană care poate a stat, a așteptat, te-a studiat, te-a încercat pe toate părțile și acum încearcă să vină către tine. Pentru alții mai văd și o legătură cu o persoană matură, asumată, e cineva de la drum lung sau este o persoană care nu știu, a renunțat la ceva. A renunțat la ceva. A trecut printr-o pierdere. Am mai cerut o carte și mi-a ieșit 5 de spade și luna. Da, deci e ca și cum cineva aici vrea o dovadă fizică palpabilă în legătură cu o situație și o să rămâi surprins sau surprinsă. Hai să vedem ce zice acest oracol despre surpriza asta. E tare interesant. Și cu surpriza. Surpriza are legătură cu un obstacol. Un obstacol, aveam aici un blocaj. E ceva legat de o călătorie îndepărtată, o vacanță, ceva care e pe termen lung sau ceva ce e blocat pe termen lung și avem noroc, șansă, ceva ce așa a fost să fie și o femeie matură, e o femeie din înalta societate. Ți-am zis, deci dacă ești femeie, poate să fie aici, uite, din ce văd eu, cu pajul ăsta de cupe, cu magicianul, cineva care încearcă să te curteze sau încearcă să se apropie de tine, să vă împrieteniți, dar cumva parcă nu are curajul necesar. Mai vreau o carte. Au ieșit multe. O iubire din trecut, o persoană mai tânără pentru unii. Sau este o persoană aici mai imatură din fire. Și avem un bărbat brunet. O persoană sigură pe ea. Mai vreau o carte. Surpriza. Surpriza, să știi că, uite, poate avea legătură și cu dragostea, pentru că văd aici o creștere din punct de vedere energetic. Da. Deci aici, dragilor, e clar. Deci surpriza vine din partea unei relații sau din partea unei persoane care, așa cum am zis, parcă studiază ceva mult mai intens. Da? Mult mai intens. Da. Parcă e cineva care șoptește aici iubire sau, știu eu, vrea să se apropie de tine. Deci tot mi se accentuează ideea asta. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Foarte curând se va decide ceea ce tu vrei. Apoi, avem aici, este în siguranță pentru tine să iubești, să-ți deschizi inima, să oferi și să primești iubire. Avem atracție,
cineva care se simte atras. Iar ultima carte, sentimente romantice, deci cineva care vrea să-și exploreze aceste sentimente și, așa cum ți-am zis, poate vrea să vină către tine. Însă ce mai văd este o nouă iubire care îți poate deschide mintea în legătură cu o trădare sau în legătură cu niște falsități, dacă cineva poartă o mască falsă în relație. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile. Iar dacă vrei o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația pe care o știi deja, Cristina Zurba Tarot. Ai link în primul comentariu dacă ești curios sau curioasă, e gratuită și oricând ai nevoie de o ghidare mă găsești acolo, este disponibilă în 14 limbi, te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.